Bună seara, doamnelor și domnilor, ne reîntâlnim la o nouă emisiune Cronica Giurgiuveanu. Înainte de a intra în subiectul acestei emisiuni, am să vă spun doar un vers din poezia Murim ca mâine de Magda Isanos. Îmi pare așa ciudat că se mai poate găsi atâta vreme pentru ură, când viața e de-abia o picătură între minutul acesta care bate. Doamnelor și domnilor, invitatul meu din această seară este nimeni altul decât domnul Neluțu Muscal. Da, Ionel Muscal, bună seara. Da. De ce am spus acest vers? Mi se pare că în lumea asta în care trăim există atât de multă ură și de cele mai multe ori nejustificat. Ne naștem fără buzunare la pantaloni, iar când plecăm, așa cum spunea parcă Karl May în Vinetu, când murea câte un indian, spunea că pleacă pe veșnicele plaiuri ale vânătorii. Da. Nu? Da, sigur. Da. Atunci, care crezi tu că e motivul care justifică ura asta permanentă în care trăim? Păi, acum e chiar interesantă întrebarea ta, desigur. Probabil că totul pornește din gene. Eu știu, oamenii au rămas ca pe vremea, dacă tot vorbim de vânătoare, ca pe vremea vânătorii, când erau obișnuiți să-și ia ciomagul, arcul și să plece la vânătoare și apoi să împartă vânatul. Ăla mai puternic lua mai mult, ăla alții mai mici luau mai puțin și pe urmă începeau să se urească până când s-a inventat politica. Da. Și atunci au început să urască organizat. Da. Eu mă gândeam că nebunia asta în care trăim practic s-a transformat într-o psihoză, o boală psihică. E clar că e așa și că oricum lucrurile astea degenerează din ce în ce mai mult. Mă uitam astăzi pe un clip făcut de niște tineri din Botoșani, cred, un clip foarte interesant pe care l-am și postat pe Facebook și în care ei spuneau, se adresau cuiva, dar cuiva ăla nu era cineva numit, în principiu era clasa politică și căruia se spunea ceva de genul, gata, România trebuie să gândească și să gândească la viitor, la tinerii care n-au niciun viitor, la tinerii care, chiar dacă termină facultăți, trebuie să se angajeze în restaurantele potentaților vremii, spele vase ca să poată să-și găsească o slujbă, la tinerii care trebuie să plece din România pentru că n-au încotro, la tinerii care cărora li s-a furat toate valorile, tot sistemul de valori, toate raportările la tot ceea ce există în mod normal și firesc într-o societate, la faptul că li s-a furat educația gratis pentru că totul de fapt se plătește, la faptul că profesorii nu sunt plătiți, la faptul că oamenii în general nu sunt plătiți și așa mai departe. Erau foarte multe reacții acolo, în general pozitive și, mă rog, destul de implicate. Sigur, oamenii spuneau și ce o să schimbați voi cu asta. Chestiunea este că de fiecare dată se poate schimba ceva cu asta, acel ceva, însă ține de fiecare dintre noi. Noi tot vorbim, ne-am întâlnit de mai multe ori la emisiunea ta aici și am vorbit despre posibilitatea de a schimba lucrurile. Dar sigur că mulți oameni nu ne cred. Mulți oameni nu ne cred pentru că s-au cam săturat să creadă pe oricine. Și apoi, ca să te creadă, ei trebuie să aibă măsura faptelor tale, ca să zic așa. Adică ei te cred în momentul în care s-au întâlnit cu tine, au avut de-a face cu tine, au văzut că stând de vorbă cu tine s-a rezolvat problema și au mai departe. Și atunci poate nu te mai urăsc. Pentru că ura apare prima dată, punctul meu de vedere, din frustrare. Dacă vrei, numai un om frustrat, un om prost, poate să urască. Dar sunt oameni care sunt puternici și care urăsc. Sunt oameni care sunt plini de bani și care urăsc. Sunt oameni care sunt atât de negri pe dinăuntru, încât oricât s-ar înconjura de bunuri materiale, n-au nicio capacitate din asta de a simți frumosul, de a simți bunătatea, de a simți binele din jur. Sunt oameni care, indiferent cât de bogați ar fi, rămân răi. Sunt oameni, până la urmă, dacă vrei, interlopii sau ăștia alți care sunt crescuți așa, într-o educație din asta infracțională și da. Ei orice s-ar întâmpla cu ei, pe ei nu-i atinge versul tău. Știi ce mă surprinde? Sau cine știe, poate pe unii da. Mă surprinde următorul lucru. Sunt extrem de mulți oameni bogați în România
care dacă ar fi luat la bani mărunți, nu știu dacă poți justifica. Știi că zicea, întrebarea este cum te-ai îmbogățit și tot îți răspund prin muncă și da. Răspunsul nostru este a cui muncă? A cui muncă, da. A cui muncă, da. Și mă surprinde următorul fapt. Avem oameni extrem de pregătiți, profesori universitari, doctori, docenți, oameni care și-au dat doctorate în diferite domenii. Dar doctorate pe bune, nu din astea cum am început să ne obișnuim acum, că se pot lua. Și eu n-am auzit ca vreunul din ei să fie miliardar, să aibă iahturi, să aibă nu știu ce viloaie. Mai mă uitam la asta, la Videanu. Videanu zice, ce domnule, o căsuță, da. Domnule, am patru dormitoare, un living și o bucătărie. Așa. Da, dar numai că asta are vreo 1000 de metri pătrați. Adică căsuța. Am un living de 300 de metri pătrați. De ce oamenii ăștia, care sunt extrem de potenți intelectual, nu sunt miliardari? Da, este o întrebare foarte bună. De altfel, mulți se întreabă lucrul ăsta și cred că principala lor vină este vina lor, în primul rând, pentru că nu... Și e vina mea și e vina ta și e vina celorlalți care deși ne credem inteligenți, iată că nu reușim să avem nici vile, nici alte lucruri de genul ăsta. Sunt foarte mulți care în momentul de față fac din asta o carieră. Sunt oameni care vin să învețe astăzi un management al dezvoltării personale în care fiecare dintre noi trebuie să-și găsească laturile prin care să rezolve aceste probleme. Chestiunea este însă că cei care vin să ne învețe vin din afară, de obicei, din, eu știu, Marea Britanie, din America sau din alte state, nu cunosc habar n-au de societatea românească. Nu știu că aici poți să fii un geniu în informatică și să n-ai altă posibilitate decât să pleci de aici. Sau să fii muritor de foame lucrând la asta, dar asta nu se întâmple. Însă, dincolo de acești oameni extraordinari, sunt foarte mulți oameni buni care nu reușesc, tocmai datorită... Eu am participat la o conferință săptămâna trecută legată de niște proiecte de implementare exact pe această chestiune cu ocuparea forței de muncă și acolo am stat de vorbă încă o dată cu oamenii care se ocupă, cu patronii care se ocupă de chestiunea asta și pe care mulți probabil îi hulesc și spun, domne, ăștia s-au umplut de bani sau alte lucruri de genul ăsta. Toți oamenii se plâng de faptul că statul român, în momentul de față, și am mai spus-o, îi tratează ca pe potențiali infractori înainte ca ei să aibă vreo vină. Dincolo de asta, ei sunt cei care plătesc dări la stat, ei sunt cei care plătesc datoriile la stat, lor li se opresc sau li se blochează imediat conturile. După felul cum vorbesc. Să știi că așa este. Uite-te la cei care fac afaceri în Giurgiu. Și o să vezi că sunt din ce în ce mai puțini. Eu mă uitam la ăștia care fac care reușesc. Lasă-i pe ăia sunt cei care reușesc și despre care am spus ceva mai devreme, că dacă n-au afaceri cu statul prin România, când vin celebritățile astea internaționale să ne învețe cum să ne dezvoltăm, să devenim mai buni, ei nu știu care e realitatea din România sau o știu și atunci cred că îți găsesc aici destui oameni pe care să-i fraierească ca și ăia cu Feng Shui și cu alte tâmpenii. Părerea mea, nu că poate nu sunt atât deschis eu, open-minded, așa. Nu. Eu vreau să spun că din discuțiile pe care le-am cu oamenii, sunt extraordinar de puțini privați care plătesc munca la justa ei valoare. Majoritatea preferă să plătească sume din astea insignifiante, adică sub salariu mediu sau la negru, iar dacă nu-ți convine, spune, păi ce, pleacă. Mâine am 10 la... Ceea ce angajat. E real, așa este. Și atunci, eu înțeleg că privatul are de plătit nu știu câte dări la stat. Dar știi că privatul ține statul. Că să fim serioși. Și statul suntem toți. Păi da, asta am mai discutat noi, că noi suntem statul. Da. Noi suntem statul, așa că noi luăm banii de la Mi se pare totuși că ar trebui din partea statului o disciplină din asta în ceea ce privește salarizarea. Pentru că de fiecare dată când vrem să facem ceva în țara asta, ne raportăm la Europa.
Se scumpesc carburanții, s-a scumpit în Europa. Se scumpește energia electrică, trebuie să ne aliniem la prețurile din Europa. S-a văzut că, dar de ce? Faptul că se scumpește în Europa, la noi prețul carburantului e cel mai scump din Europa, la noi prețul curentului electric e cel mai scump din Europa. Și atunci, de ce salariile noastre sunt atât de proaste? Pentru că acolo nu s-au scumpit în Europa, dacă e să-ți răspund la întrebare cu în același mod, însă dincolo de asta n-are legătură, pentru că sunt în raport de legile care există și care se fac după interesul oamenilor care au interes să se facă în așa fel. Să înțeleg că noi suntem niște proști? Nu. Dar să înțelegem că, iată, suntem incapabili să ne organizăm, suntem incapabili să avem atitudine civică, suntem incapabili să facem ceva concret. Suntem foarte activi când stăm în emisiuni, suntem foarte activi poate pe Facebook, suntem foarte activi în discuțiile noastre, dar atunci când trebuie să ieșim și să spunem cuiva lucrul ăsta, poftim? Știi cum ai fi etichetat? Cum? Știi cum ai fi etichetat dacă te-ai duce să stai de vorbă cu oamenii și să încerci să le explici, doamne, trebuie... Nebun, domnule, să nebun, da? Ăsta nu-i sănătos. Da, să ne solidarizăm, să facem ceva. Deci am ieșit în stradă de atâtea ori și de când eram student, perioada 93-94, încă se prelungise așa un soi de eco al pieței universității și am ieșit în stradă la operațiunea Zidu, împotriva lui Ion Iliescu. Am ieșit în stradă de mai multe ori pentru motive sociale. Erau destul de mici bursele, condițiile de cazare erau ca așa cum foarte proaste. Cred că acum nu s-a schimbat nimic, sunt aceleași ca mine de atunci și dimpotrivă sunt chiar mai proaste condițiile decât atunci. Da, am ieșit în stradă în manifestații organizate sau neorganizate. Am reușit să trecem de diverse cordoane de jandarmi. Am reușit să luăm pumni în gură sau bastoane pe spinare. Dar chestia asta n-a dus până la urmă decât la o chestiune de asta, de bucurie personală. Pentru că niciodată n-am reușit și să coalizăm de adevăratele. Să simțim că oamenii au venit lângă noi pentru că ei cred în lucrul ăla. Nu, au venit pentru că făceau parte dintr-un partid, că făceau parte dintr-un sindicat, că făceau parte dintr-o structură și ne aducem aminte că atunci când la noi se tăiau salariile, oamenii dansau pinguin în piața universității, în piața Victoriei, da? Și că am fost ridiculizați efectiv în tot Occidentul cu imaginile de acolo, fiindcă oamenii care trebuiau să protesteze serios, în afară de cei care au aruncat cu cașchetele la Cotroceni și care, după cum se pare, nu erau cei de la poliție, ci erau cei din sistemul penitenciar, dar tot caschete aveau și ei și au aruncat acolo împotriva lui Băsescu. Păi când se zic acolo și au costumele alea. Și atunci unii dintre ei au fost chemați, amendați. Să știi că și din Giurgiu au fost lideri de sindicat de la penitenciar care au fost sancționați atunci sau chemați să fie sancționați. Deci oamenii au protestat doar când li se atinge un drept al lor. A fost schimbat comandantul de la penitenciar? Atunci da. Dar eu vorbesc aici despre faptul că noi n-avem o vocație din asta, cum au americanii. Am fost în San Francisco și aveam întâlnire cu primarul din San Francisco și nu ne-a primit. Nu ne-a primit pentru că avea o întâlnire căzut așa peste masă din cauza unui protest spontan al homeless-ilor, oamenii fără adăpost. Primăria din San Francisco le dăduse telefoane mobile tuturor homeless-ilor ca să poată să-i găsească. Primăria spunea, pentru că noi vrem să vă asigurăm o asistență socială serioasă și venea iarna să putem să vă găsim, să vă dăm diverse servicii, iar ăștia au spus că nu, noi am ales să stăm fără casă, noi am ales să nu fim de găsit, așa că noi protestăm împotriva faptului că voi vreți să ne găsiți. Da. E o formă de protest. Deci oamenii care erau oamenii străzii, da? Aveau capacitatea de a se aduna și de a protesta împotriva a ceea ce lor li se părea nedrept. La noi se protestează de obicei când se taie salariul, când ai o problemă nu morală, nu de principiu. O să ajungem și la chestia asta cu salariul. Uite-te că acum a apărut iarăși pe Facebook o chestiune legată de moartea acestui polițist, care se pare că a făcut sau n-a făcut parte din avangarda ministrului Oprea. Eu cred că vinovată e groapa. Păi groapa e de vină, sigur, întotdeauna. Da. Și faptul că polițistul, că de fapt n-a văzut groapa, nu? Păi, nu. Da. Dar
chestiunea e serioasă. Foarte serioasă. Foarte serioasă. Și în alte țări... Dar va fi tratată la fel de lejer și fără importanță cum sunt tratate de altfel toate problemele serioase. Se zice în franceză, ici au port de l'Orient, tu te prii la lejer. Je ne parle français. Da. Aici, la porțile Orientului, unde totul e luat în derâdere, știi? Știam. Asta știu, că știi, da, traducem pentru toată lumea. Și asta e, așa este motoul de la Crai vechi și noi, al lui Mateiu. Și este clar că noi trăim aici la porțile Orientului. Am povestit cuiva că în urmă cu 2 sau 3 ani am fost în Danemarca și de acolo în Suedia, într-un periplu din ăsta legat de modul nostru de a face învățământ în România, iar ei ne învățau să facem învățământul pe care noi îl făcusem în comunism, știi? Și era interesant faptul că oamenii ne spuneau cu toată seriozitatea că este un model de succes, că el aduce posibilitatea ca tinerii să iasă instruiți din școlile profesionale și așa mai departe și noi să ne comportăm ca niște oameni care ar trebui să plecăm ochii rușinea să spună, știți, noi am avut asta cu 25 ani, dar am renunțat și l-am distrus. Da, da, l-am distrus în așa hal încât e greu să-l refacem. Și vorbind despre chestiunea asta cu lejeritatea și cu derâdere, ne-am întâlnit acolo cu un șofer turc, ne-au trimis cei danezii, ne-au trimis un șofer turc care să ne ducă la Malm. Am trecut pe sub canalul ăla care trece pe sub mare, am ieșit pe podul la mijlocul mării, în insulă și am trecut la Malm. Știi ce să spună, Giurgiu? O secundă, nu contează. Să spună, ce tur ne spune prin bărețul ăsta? O să spună că am dreptate. Și acolo turcul a venit și a spus așa, când am ajuns acolo, știți, vreți să vă aranjez eu o vizită gratis? Noi români am zis da. Și el s-a dus, a apăsat pe un interfon și a vorbit în engleză cu cei din Suedia de acolo și le-a spus, am un grup aici care vor să viziteze locația voastră. Era cel mai înalt bloc din Malmo și acolo era un restaurant și vor să organizeze mâine seară o petrecere. Turcul ne-a zis, voi nu vă băgați, e treaba mea ce fac, știi? S-au dus acolo, am urcat cu toții, cu liftul, era, dacă vrei să urci, să te uiți, costa vreo 5 euro. Deci tot un banditism. Deci este o mentalitate de asta balcanică și turcească, pe care noi am preluat-o, astea să ne descurcăm, știi? Mi-a fost jenă, recunosc când am văzut că am ajuns sus acolo și că scrie acolo, intrarea 5 euro. Și voi erați dita mai demnitar. Nu eram demnitar atunci. Deci eram specialiști în alte chestiuni. Nu eram demnitar atunci. Când eram demnitar, ne duceau cei din țările respective. Și încă o chestie. S-a tot vorbit despre călătoriile astea și mi-e place să vorbesc despre ele pentru că sunt interesante, sunt importante și am avut ce învăța. Am văzut lucruri pe care, așa cum am spus, în Danemarca și în Suedia, tipul de învățământ pe care noi l-am practicat și pe care l-am lăsat deoparte și pe care trebuie să-l reinventăm pentru că ăsta e adevărul. Copiii ies din școală fără să știe să facă nu nimic. Pe de altă parte, pentru că există interese. Toate călătoriile, cel puțin ultimele 20 ale mele, au fost plătite de statele respective, de consiliile de administrație ale unor organizații internaționale. Tu ce faci acum? Te justifici? Nu, îți spun că ăștia aveau nevoie de noi. N-ai fost plecat pe banii contribuabili. Nu, asta nu mă interesează, pentru că atunci când au venit cei de la Curtea de Conturi, am primit certificatul acela. Eu vreau să spun că ei aveau nevoie de noi. Ei au nevoie de români, acolo în discuția lor europeană, să le spunem punctul de vedere. Și e important să spui punctul de vedere. Să spui, domne, punctul meu de vedere referitor la lucrul ăsta este așa. Pentru că avem și noi, exact, avem și noi o tradiție, avem o școală. Și școala noastră românească este una bună. Și în diverse activități ale noastre, fiecare are de pomenit lucruri importante. Să știi că cuvântul României în forurile acestea internaționale este câteodată foarte greu și luat în seamă. În momentul ăla aveam pe un coleg, directorul general adjunct de la OSIM, spre exemplu, era președintele Academiei OEB. Ceea ce, din punctul meu de vedere, înseamnă foarte mult. Acolo se școleau toți oamenii care nu erau funcționari publici, pentru că nu erau funcționari publici, specialiștii din toate aceste agenții sau oficii naționale. Și directorul ăsta general e miliardar? Directorul ăsta general, săracul, e pensionar acum și trăia dintr-un salariu ca toate salariile din România. Însă atunci când ajungea la München și e foarte interesant și lucrul ăsta, aveam o insignă în piept și m-au văzut și de la Lufthansa. Și au zis, când am intrat acolo, vame și a zis, bagajul dumneavoastră, vreau să-l controlez. S-a uitat aici și a zis, mergeți la OEB? Da, ok, la revedere. N-a întrebat de unde venim sau ce facem. Deci,
acolo eram priviți foarte cu atenție și foarte bine. Nu la fel se întâmplă în România, sigur. Da. Eu merg așa din surpriză în surpriză. Acum în timp ce tu vorbeai, mă gândeam la ceva. Noi amândoi am fost de acord, tot într-o emisiune, că în România românii trăiesc mult mai rău decât în perioada comunistă. Da. Ceea ce mă surprinde pe mine e faptul că nimeni nu a reușit să mai strângă la un loc atât de mulți oameni cât au fost în 1989. Care e motivul? E unul firesc. Acolo erau totuși 40 ceva de ani de nevoi și de pauperitate. Și acum sunt numai 25. Nu. Eu cred că atunci, în afară de faptul că eram săraci, că eram într-un anumit fel. Și lumea o să spună ce-și aduce asta aminte. Mi-aduc aminte și cozile și aglomerația și cartelele și lipsa curentului electric și lipsa faptului că nu puteai să vorbești și lipsa faptului că nu aveai o soluție în plus pentru că toată lumea se descurca atunci, toată lumea trăia, nimeni n-a murit de foame, cum se spune, și nimeni n-a murit de frig, e adevărat, dar toți eram la limita subsistenței. Și acum sunt câteva vârfuri, și acum, unii care trăiesc foarte bine și acum există posibilitate, acest debușeu când te saturi să pleci din țară, știi? Asta a fost singura chestie care n-a făcut să repornească o altă revoluție, o altă mișcare din asta de protest puternică. Pentru că oamenii când n-au mai avut încotro, au căutat soluții personale. Atunci nu puteai. Te duceai la graniță, te împușcau. Era clar. Au murit atâția oameni. Și consider că asta este o soluție? Nu, Doamne ferește. Cum să consider că aia era o soluție sau că asta e o soluție de acum? Dar dacă ar exista mai multă solidaritate și oamenii s-ar duce peste minunații guvernanți, indiferent de partidul politic, nu mă interesează partidul ăsta sau celelalte partide care au fost înainte. Pentru că toate nu au făcut altceva decât să facă rău României și românilor. Nu toate și nu putem să victimizăm sau să globalizăm așa. Pentru că eu vreau să spun că nu toate și nu toți. Dar, sigur, percepția este următoarea. Când spui că ești politician, toată lumea spune că ești hoț. Când spui că ești politician, toată lumea spune că ești un tâlhar. Exact. Dar eu mai spun un lucru. Și cât neadevăr e întreaba asta? Dragă domnule Mandu, în Giurgiu, spre exemplu, fac pariu că sunt 10.000 de oameni care fac politică. Sau aproape 10.000. Mai mulți. Nu, sunt 10.000 de membri de partid, asta vreau să spun, știi? Da. Și având în vedere că ăștia 10.000 sunt vecinii noștri, oamenii cu care ne întâlnim, eu nu cred că avem în Giurgiu 10.000 de mafioși, 10.000 de ticăloși, 10.000 de oameni care, știi? Acum vii și extrapolezi și încerci să faci în țara armăța. Nu, asta e realitatea, nu? Stai, și oamenii ăia sunt membri de partid. Una e să fii membru de partid și una e să fii lider de partid. A, și atunci toți liderii de partid ca să faci... Nu toți, majoritatea. Majoritatea, ok. Nu toți. Pentru că membru de partid, ce arăt eu, vreo 20 de oameni care n-au nici locuri de muncă. Eu care... nu știu sau ce. De-aia am spus. Deci nu putem să acuzăm în masă așa. Domne, toți nu, domne, membri de partid. Da. Aia, ca și cum n-ai fi înțeles. Bine, tu te joci puțin acum. Nu mă joc, Doamne ferește, e târziu. Deci eu vorbesc la modul cel mai serios. Cert e că în momentul ăsta eu, uite, lămurește-mă cu altceva. De ce acum nu se mai dau bani pentru campanie, că am înțeles că dacă te duci la Mititica, dacă mai dai banul pe la colț, Mititelul... Da, asta e un lucru bun. Dar vreau să spun altceva. De ce sunt oameni, sau au fost oameni, din sistemul privat, care au cheltuit sume pentru mine astronomice, poate pentru ei insignifiante. Și au dat în stânga, în dreapta, Mititei, Bericica, mai băgat și mii de euro transformați în lei și le dădea la ăștia 1.000.000 votul, ca să ajungă deputat. A. Deci ca să ajungă deputat și ca să aibă pe urmă imunitate pentru ce a furat înainte, nu? Dar puțin dintre ăștia... Asta vreau să întreb, de ce... unii chiar erau bani? Niște ticăloși, dar nu toți. Ai văzut când îți prezintă presa, în general, televiziunea, când prezintă pe ăștia din Parlament, îi prezintă dormind. Păi eu nu cred că oamenii care sunt atât de obosiți, sau poate sunt atât de ticăloși noaptea încât dorm ziua la serviciu. Nu. Am fost în Camera Deputaților,
ori am fost în Senat, am susținut legi și am văzut și acolo destui oameni serioși, destui oameni care sunt și principiali și care știu și legi și care știu și despre ce e vorba. Sigur că unii care au făcut lucrurile despre care pomenești sunt acum foarte vizibili la televizor, că i-a luat DNA-ul, cam pe toți. Mai sunt. Păi mai sunt, dar mulți dintre ei sunt deja... Vâlcov, dacă îl vedeai așa, fără să știi nimic despre trecutul lui sau, eu știu, afacerile lui oneroase. N-aveai cum să nu știi. Când faci politică, eu unul nu știam. Te informezi. Când ești ziarist, eu unul nu știam. Uite, pe mine m-a deranjat, spre exemplu, tânăra prezentatoare de la DigiTV, care nu știa că Maria Munteanu a fost liderul... Au dat-o afară. Au dat-o afară, dar, vezi, nu așa se face. Când au angajat-o, au întrebat-o ceva. Sau s-a uitat la aia care arăta bine și au angajat-o. Știai de Vâlcov ce a făcut? Da, știam. Pentru că și ți-ai anunțat șefii să le spui, băi, fraților, fiți atenți că sunteți în coaliția de guvernare. Ăsta e un hoț, un bandit, a furat. Pentru că întâmplător fusesem în Slatina, la Tineret acolo, și stând de vorbă cu cei de la PNL, de la Tineretul Liberal, spuneau și ei, dar așteptam și noi ca organele să-și facă lucrurile. Cum și le-ai spus la colegii tăi, la șefii tăi? Sigur că da. Șefii tăi au transmis, bănuiesc, mai departe? Nu să știu eu asta. Fiecare, acum pe bune, crezi că m-am dus să-i întreb, dar dumneavoastră ați transmis? Dar uite, este o idee. Nu, eu vorbesc foarte serios, păi și chiar nu încerc să mă joc cu cuvintele. Deci, în momentul, eu dacă aș ști, spre exemplu, pe cuvântul meu, dacă eu aș ști că tu ești un infractor... Nu poți să probezi asta. Dacă aș ști... Deci ai niște informații. Nu, deci am niște informații, da? Bârfește. Dar nu poți să probezi asta. Ascultă-mă, te rog, lasă-mă să-mi duc ideea până la capăt. Da? Da. Eu am niște informații care pot fi verificate, informațiile pe care le-am, dar nu dețin probele. Oricum, da? Pe baza informațiilor... Nu mai duce la DNA sau nu știu ce, dar am și eu un șef ierarhic și aș spune, ăsta am auzit că a făcut nu știu ce măgării. Să știi că... Și uite așa, din aproape în aproape, vine cineva și te ia și dă cu tine în pământ. Dar să știu că tu ai făcut niște lucruri și eu nu le transmit, înseamnă că eu sunt în egală măsură... Exact, absolut. Dar e conform legii, chiar ești părtaș. Chestiunea este că despre lucrurile alea aveam bârfele colegilor din PNL. Aveam ce spuneai de acolo. Știi cum te duci într-un oraș și spun, ăsta este mare baron local, a făcut adresa, nu știu ce. Și întrebăm, de unde știi? Păi unii spun din presă, spre exemplu, că presa mai are curaj câteodată și scrie lucrurile astea. Și pentru curajul ăsta, păi asta vreau să zic, pentru curajul ăsta ajunge să moară de foame. Da. Pentru că dacă nu are în spate un politician care să-l plătească, cei mai curajoși dintre oamenii din presa locală, mai ales, că cei de la presa națională, s-a văzut că fiecare sunt cu fiecare, cei de la presa locală rămân muritori de foame la un moment dat și ajung să trăiască cu visul, că numai visul te mai ține în picioare, cu visul că tu ești cel care îți faci datoria, că îți faci meseria, că ai niște principii și pe baza lor mergi înainte. Și eu am crezut și cred în asta și tot la fel merg înainte cât s-o putea. Da, ești un idealist. Dar cine nu e? Cine nu e mort. Chiar dacă... Și eu cred în câte ceva. Unii sunt mai pragmatici. Am început așa, să obosesc. Păi da, obosești, mai ales când vezi că rezultatul mai ales când văd cu câtă nesimțire, cu câtă neobrăzare, cu cât vorbind de educație, de cei 7 ani de acasă, se prevalează de faptul că au făcut niște studii din astea pe la fără frecvență sau la frecvență redusă, își cumpără diplomele, ajung datorită unui concurs de împrejurări deputați, senatori și apar în fața noastră și ne spun lecții. Lucruri pe care nici ei nu le stăpânesc foarte bine, pentru că dacă stăpânești tu fondul problemei și îl întrebi mai serios câte ceva, înveți că începe să se îmbâlbâie și folosește limba aia de lemn care ți-a folosit totdeauna, vorbește mult și nu spune nimic. Absolut. Noi astăzi am avut o întâlnire la care ați participat și dumneavoastră cu reprezentanta, zicem, consiliera primului ministru pe probleme de minorități, de romi, doamna Dana Varga, și a venit aici la Giurgiu să aibă o discuție cât să poate de sinceră, directă și, zic eu, concretă, cu reprezentanții romilor și cu reprezentanții autorităților locale referitoare la proiectele care vin. Din punctul meu de vedere, și am stat de vorbă cu doamna și după conferința de presă, este absolut benefic că
doamna a venit să facă lucrul ăsta și că își face un itinerar prin țară să promoveze aceste proiecte. Este un lucru extraordinar pentru că știm și noi și știa și dumneavoastră foarte bine că mulți dintre cei care se plâng că nu sunt băgați în seamă, care strigă tot timpul că sunt defavorizați, atunci când au o mână întinsă, nu se duc spre ea. Ori nu știu să o facă, ori să facă nu văd, ori s-au învățat să tăi cu mâna întinsă și e altă problemă. Sper să nu te superi pe mine, dar să spun și eu punctul de vedere. Absolut. Extrem de interesant ce a spus doamna. Da. Iar mă surprinde, da? Uh-huh. Asta e. Da. Două lucruri. Unu, că până acum nu a venit niciodată în Giurgiu, prima dată când vine. Da. Și al doilea lucru, că a recunoscut, ăsta e un act de curaj, așa, că ei nu poate să soluționeze absolut nicio problemă, ei e un fel de om care centralizează informațiile din teritoriu, da, face un raport, uh-huh, și le mânează comisiilor primului de specialitate ministru sau primului ministru. Mă rog, care prim-ministru e un om extraordinar, mi-aduc aminte că acum 2 ani a stat de vorbă cu președintele foștilor deținuți politici, care i-a promis că într-o săptămână va da o lege pentru reparațiile morale ale foștilor deținuți politici, da? Da. Ia că au trecut 2 ani de zile și nici Putin a dat așa un semn de bună ziua, nu se emită o lege. Deci, de la promisiune și până la a realiza ceea ce spui, e cale lungă. Așa sincer, e. Toată stima și considerația pentru doamna Varga, cum am văzut-o prima dată, stăpânește cât de cât oratoria, e o doamnă prezentabilă, dar mie mi s-a părut pur și simplu campanie electorală. Asta e părerea mea. Pentru ce? Păi... Campanie electorală pentru ce? Îți spun imediat. Da. Îți spun imediat și... Sunt convins că, în particular, poate ai să-mi dai dreptate. De ce să nu fac și aici? Dacă ai dreptate, trebuie să faci. Da. Din 1989 și până acum, țiganii au fost masă de manevră electorală. Asta a spus și ea. Tocmai. Deci a spus... Acum, prin, eu știu, acum când suntem la câteva luni de a intra așa e, mai sunt în anul electoral... Mai sunt 7 luni, da? La alegeri și mai. Exact. Da. A simțit nevoia să vină să stea de vorbă cu țigane și să intereseze de problemele comunității respective. Nu. De ce nu a făcut-o până acum? Păi a făcut-o până acum. Astăzi a ajuns la Giurgiu, dar este astăzi, un periplu mai... Astăzi? Astăzi, da. Astăzi, când mai sunt 7 luni până în alegeri. Astăzi, de ce nu a venit acum 2 ani, acum 3 ani, acum 5 ani? Păi nu era numită. Eu sunt convins că femeia asta n-a fost inventată ieri. Da. N-a fost inventată ieri. Și sunt convins că lucrează cu probleme din astea are de comunități țigane sau vorbește, vor începe de la anul. Deci nu putea să le promoveze acum un an. Trebuia promovate, trebuie promovate de acum. Dar cele care au fost promovate, că au mai fost cum n-ai vii să numesc? Proiecte. Proiecte, așa? Sigur. Care au fost accesate, da, până în 2014. Uh-huh. Păi astea de ce nu ne... Păi erau deja promovate, alea existau deja. Deci acolo nu puteai să vii decât să spui, așa cum am fost noi săptămâna trecută, să spui, acesta este proiectul, ne aflăm la capătul lui, este un proiect de succes sau este un proiect ratat. Hai, femeia a recunoscut că nu am avut proiecte de succes. Păi, a și spus, deci asta da, este. Deci asta e marele ei merit. Ea a recunoscut, problema? Practic, deci că nu are nicio putere, asta a spus femeia. Un om care chiar vrea să facă ceva treabă pe zona asta. Ce vrea. Spun eu este însă că faptul că s-a întâlnit astăzi cu reprezentanții romilor, că s-a întâlnit cu autoritățile locale. Care autoritate și... în afară de prefect? L-ai văzut pe primar acolo, pe un viceprimar? Păi, cu cei care au venit, nu contează. Dacă prefectul este... Cine este primul reprezentant al municipiului? Primarul. Trebuia să fie acolo, dacă îl interesează. Da, păi el îl interesează să demoleze blocurile. Dacă îl interesează, dacă nu îl interesează, asta e. Păi... Dar chestiunea este că peste 7 luni, așa cum ai zis, sunt alegeri. Și atunci oamenii văd că nu l-a interesat. Nu e, o să apară atunci, nu, dar până atunci apar. Oamenii mai află și lucrurile astea. Iar eu cred în continuare că aceste proiecte trebuie să fie
făcute. Trebuie să le accesăm. Trebuie să luăm banii ăștia europeni, pentru că dacă nu îi luăm, eu spun că în care domeniu am lucrat, am adus bani pentru instituția respectivă. Dar și eu cred lucrul ăsta. Și am adus mulți bani și la NOFM unde am lucrat, am adus 25 de proiecte, erau de câte 25 de milioane. La OSIM era un proiect pe care l-am făcut de 6 milioane, pe care îl continuă Andrei Alexandru foarte bine astăzi, dar fără de care oamenii aveau un acces mult mai greu la informații și la posibilitatea, trebuia obligatoriu să vină de la Baia Mare, de la Oradea, de la Tulcea, de la Giurgiu să ducă la București. Astăzi nu mai e obligatoriu. Stă acasă și pentru a depune o cerere, pentru a întreba dacă marca respectivă există, ca înainte să ți înregistrezi o marcă. Și pentru asta câți bani s-au cheltuit? Pentru asta se cheltuie 6 milioane de euro, pe care, da, 6 milioane de euro, pentru că tu de acasă o să poți să stai, să intri și să ai acces la toate bazele alea, să stai de vorbă cu oamenii de acolo și să-ți rezolvi toate problemele stând acasă. Bani pe care... Păi ăsta poate să-l facă Alexandru. Nu, banii aia nu poți să-i facă Alexandru, proiectul tău nu poate să-l facă Alexandru, proiectul ăsta îl face OHIM-ul, care este Oficiul European de Mărci, și ei au venit cu banii, n-am luat niciun ban din România, toți banii sunt din Occident. Da, învățați să luați banii de afară. Mi-ai mai spus odată aici că ți se pare că au cheltuit 25 de milioane primăria Giurgiu, pe nu știu ce. Că au cheltuit puțin. Trebuia să cheltuiască mulți bani. Trebuie să aducă bani de afară, să cheltuiască, să angajeze oameni, să creeze locuri de muncă, pentru că indiferent pe ce îi cheltuiești. Nu, pe orice. Pentru că nu poți să cheltuiești pe piața de pește, de gros, și să stai închisă. Păi, scuză-mă, ai altceva. Trebuie să faci proiecte viabile. Una dintre chestiunile importante ale fiecărui... Păi, proiectul ăsta există, pe el te poți baza, tu acum stai și deschizi netul acasă și gata, intri într-o relație directă. Se pare extraordinar de scump, 6 milioane de euro. Nu e. Așa ți-a spus și despre chestia asta cu... calculatoarele cu Udrea. Da, nu are nicio legătură. Eu sunt tot în apartamentul ăla, tot cu mașina aia, tot cu creditul ăla, așa că nu are nicio legătură. Nu, pentru că de obicei, să știi că toate lucrurile erau necesare. Problema este că ei le-au supraevaluat acolo ca să-și tragă ce și-au tras. La noi n-a fost nicio supraevaluare. Tot ce s-a întâmplat acolo îl face OHIM-ul, ceea ce pentru mine a fost extraordinar. Noi n-am atins niciun leu, niciun euro, niciun cent. Noi nu ne-am ocupat nici de licitații, nici de nimic. Și ăia sunt cinstiți, acolo nu se fură? Ăia sunt comunitatea europeană, ei ne verifică, așa că se verifică și pe ei. Ei se verifică singuri? Da. Au niște autorități care ne verifică și pe noi, verifică și pe ei. Olaful face treaba asta. Dacă tu spui că atâta costă, posibil și atât să costă. Nu știu, nu sunt de specialitate și nu pot să mă... Să fiu gică contra, să zic, nu e adevărat. E adevărat că mi se pare mult. Și când auzi 6 milioane de euro pentru un program ca să accesezi niște fișiere și să vezi acolo, mi se pare mult mie. Da. Unui nespecialist. Unul care lucrează în sistem, în IT, și e specialist, ăla posibil să zică, doamne, e puțin chiar. E posibil. Eu nu știu, nu mă pricep. Când te conectezi cu toți cei care au treabă cu asta, contează. Da. Să știi că noi am avut o problemă reală și o avem în continuare legată de chestiunea asta. Ea trebuia făcută. Când am fost în Olanda, mi-au prezentat un proiect la Amsterdam, în care dacă mergeam la agenția locală de ocupare a forței de muncă, în momentul în care dădeam CNP-ul, ei știau despre mine și ce pensie are bunica și ce alocație are copilul meu și dacă și sunt bolnav. Și ți se pare normal? Da, mi se pare normal. De ce? Și dacă sunt bolnav și dacă am nevoie de medicamente și așa mai departe, aveai acolo toată în baza de date totul despre tine, nu mai trebuia să mă duc să-mi iau adeverință de la medicul de familie, nu mai trebuia să mă duc să-mi iau cazier de la poliție, nu mai trebuia să fac nimic. Îmi dădeam doar acolo actul respectiv și cu ăla încheiam socoteala. Nu ca la noi, unde dacă vreau să-mi iau un cazier, trebuie să umblu la 3 instituții, să cheltui bani mai mulți pe benzină decât pe timbru de 2 lei, da, timbru fiscal de 2 lei, pe urmă dai 10 lei colo, 15 lei dincolo, aștepți la finanțe, aștepți la primărie ca să îți dea o hârtie. Deci noi avem încă probleme cu birocrația și asta trebuie desființată ușor. Nu, mie mi se pare că ceea ce îmi spui tu mie acum ne cam transformă niște roboței. Mai au să ne pună niște chipuri în cap, să apese pe un buton și să ne spună, stai jos, ridică-te, mergi, ia-o la stânga, ia-o la dreapta. E punctul tău de vedere, nu e punctul meu de vedere. Am înțeles. Fiecare om are dreptul să aibă propria opinie. Dar
ca să ne supărăm, că spunem că ni se ascultă telefoanele și facem caz. Păi asta mă supără. Și facem caz că ni se... da. Când marile șmecherii se fac pe față, nu trebuie să mai să asculte telefoanele nimănui. Sunt la vedere. Pentru că numai idiot să fii, să vezi că laptopul ăsta și să intri pe internet să vezi că un laptop din ăsta e un leu și în factură 10, e nu știu câte milioane. Păi atunci ce trebuie să-ți mai asculte telefonul? Nu trebuie decât să verifice factura. Ai altceva. Da. Nu, mie mi se pare chestia asta cu toate datele astea date despre noi și centralizate undeva, că ne cam pierdem identitatea, ne cam pierdem personalitatea, suntem ca și dezbrăcați, știi? Atunci te întreb, ce rost mai are haina asta, pantalonul și... Păi da, știu care e problema? Problema e că oamenii aia acolo trăiesc în Olanda sau în America sau în Anglia sau unde trăiesc ei. Am auzit de strada aia cu felinare roșie, ia-ți mai evoluați. Așa, vreau să spun că oamenii aia acolo nu prea accesează decât cine trebuie și cum trebuie. Ori dacă vreun hacker de ăsta român reușește să le spargă serverele. Dar dincolo de asta, dreptul la identitate este destul de protejat acolo. Adică se lucrează mult în genul ăsta. S-au făcut cardurile de sănătate. Sunt o prostie, după cum s-a văzut, și funcționează extrem de greu. Creează blocaje adevărate în sistemul de sănătate. Dacă îl întreb pe ministrul sănătății și ce spune, e cea mai mare realizare pe care au putut să o facă. Punctul meu de vedere este că, așa cum văd eu, nu este nicio realizare. La fel. Este un punct de plecare, dar care nu merge și care trebuia să aibă ceva alternativ, pentru că nu e posibil ca un om care are nevoie vitală de niște medicamente să nu le poată lua pentru că nu-i merge cardul. Nu că nu merge cardul lui, ci pentru că sistemul lor. Exact. Adică mă duc la medicul meu de familie cu care sunt foarte bun prieten, la domnul Deliu, și domnul Deliu îmi spune: domnul Moscalu, ați venit la mine, dar nu sunteți la doamna, înscris, ba da, păi veniți după masă că nu puteți. Nu puteți, da. Da. Și așa este. Și atunci te duci după masă la doamna care și poate nu funcționează sistemul. Poftim, scuze. Niște bronhodilatile din astea are un nas. Și chiar făcuse o criză. Și m-am dus să iau medicamentul. A făcut doctorul, a chemat-o pe asistență, îi dau cardul, stai că ne-a căzut sistemul. Da. Deci nu a putut să-mi elibereze rețeta. Exact. Și atunci, ce Dumnezeu, despre ce vorbim? Despre o mare prostie. Dar e o prostie pe care aici se poate verifica. După ce s-a dat banul, de ce cade acest sistem, cine se face vinovat. Și cred că dacă eram într-un sistem de la pe care am vorbit mai devreme că nu ne plăcea de el, da, comunist sau eu știu, într-un sistem de ăsta mai dictatorial așa, cred că ea care se făceau vinovați mai erau puțin ca în China și împușcați. Mai plătea familia și glonțul. Pentru că totuși este un atentat la viața concetățenilor tăi. Sigur. Așa cum ai spus mai devreme, dacă sistemul a căzut și doamna nu beneficia de medicamentul ăla, putea să aibă probleme reale, nu că făcea cineva glume. Pe de altă parte, sărăcia e atât de mare în România și eu n-am înțeles cum naiba că de când a scăzut TVA-ul, parcă prețurile au crescut și mai mult și oamenii, eu pun mai puțin în coș decât înainte, cu aceea sumă de bani, și oamenii o duc și mai greu decât înainte și am spus-o în urmă cu ceva timp că Giurgiu este un oraș trist, că oamenii de aici au probleme serioase și reale și că trebuie să luptăm pentru ca să schimbăm starea asta de lucruri. Atunci când la farmacie găsești pensionari care spun: vă rog să-mi dați jumătate din pastile că știu eu cum să le iau, pentru că n-am bani îndeajuns. Atunci când la pâine vezi un om care spune: dați-mi de 10 lei că ăștia-s ultimii bani și vreau să trăiesc săptămâna asta, și așa mai departe, nu poți să stai indiferent. Să știi că eu am trecut prin stările astea foarte grele, am fost șomer, am fost și lipsit de șomaj chiar la început, pentru că erau probleme administrative legate de faptul că după ce m-au dat pe mine afară acolo nu era niciun director care să semneze o adeverință că am lucrat acolo, deși exista monitor oficial care mă eliberase. Dar de ce nu ți-ai semnat-o singur? Nu puteam, eram eliberat din funcție. Și nu beneficiam de nimic. Și am văzut și ce înseamnă să fii foarte sărac și ce înseamnă să n-ai, da, sau o vedem mereu. Apropo, ai vorbit mai devreme de pensionari. Da. Cam după părerea ta, la ritmul ăsta economic pe care îl trăim noi acum, cam asta câți bani, cam cât timp își vor mai putea lua pensionarii pensie?
Păi atâta vreme cât vor fi bani, ca să-ți răspund. Bani, dar, bani la buget. Bani? Dar dincolo de asta, știu că în momentul ăsta nu sunt probleme nici cu pensiile, nici cu salariile. Iată că se propun măriri de salarii. Știm cu toții că sunt alegeri anul viitor și că poate părea o propagandă și o chestiune electorală. Poate părea. Știm de asemenea că singura perioadă în care s-au tăiat și pensii și salarii și celelalte a fost perioada lui Băsescu. Dar în perioada lui Băsescu, eu nu-l apăr pe Băsescu. Așa? Cred că îl urăsc în egală măsură cu tine. Nu cred. Așa? Îl urăsc pur și așa. Simplu. În perioada lui Băsescu era criza aia economică, care era groasă, groasă. Da. Și ce să facă? Să facă ce a făcut guvernul de acum, să facă credite externe ca să poată să mărească salariile. Nu să le mărească, să le țină așa cum erau. Nu și, putea. Și pensiile așa cum erau. Nu putea, nu se putea, la momentul ăla nu se putea. Pentru că dacă vorbeam de pensie și spuneai tu că o să aibă atâta timp cât o să avem bani. Dacă nu există cotizanți, oameni care să muncească, putem risca ca într-un an, doi, să nu mai avem bani să nu plătim pensii. Un an, doi, dar există posibilitatea ca în timp să nu avem acești bani. De altfel, fiecare dintre noi, mai puțin tu, că tu ai depășit o vârstă, dar eu și cei de sub mine ar trebui să ne gândim serios dacă o să ne luăm vreodată vreo pensie de la statul român și chiar ar trebui să ne gândim... Nu știu dacă o mai apuc. Așa că da, bine, greutățile astea pe care le întâmpinăm în fiecare zi. Să știi că oamenii nu te cred, nici pe tine cum nu mă cred, nici pe mine. Chiar dacă tu ești foarte serios și spui s-ar putea să n-apuc asta, omul pentru că te vede la televizor zice la o duce bine. Am fost cu fiul să cumpăr o haină și nu mi-ajungeau banii. Și a zis doamna de acolo, stai domnule, nu se poate să n-ai dumneata bani, nu te-am văzut eu la televizor. Așa că să nu mai spui lucrurile astea, că nu te crede nimeni. Da. Și nu te cred oamenii pentru că s-au obișnuit să nu creadă. Am pornit, prima întrebare a fost legată de ură. Dar eu spun că ura pornește și din frustrare, așa cum am zis, și din neîncredere și din lipsurile totale pe care le suportă unii și, pe de altă parte, să nu fim... Să nu ne ascundem așa după salcie. Există oameni foarte săraci, există oameni foarte bogați, există și destui oameni care supraviețuiesc. Pentru că România este o țară de supraviețuire. Chiar nebuneam. Ce medii? Nu există mediu. Nu. Sunt oameni care supraviețuiesc și oameni care se luptă pur și simplu. Sunt aici, spunem, medici, avocații, profesorii, tot ce înseamnă profesii liberale, care luptă de dimineața până seara și acolo putem să vorbim și despre patroni, mai mici sau mai mari, care se luptă cu sistemul, care încearcă să supraviețuiască și ei ca și noi. Pentru că atunci când cazi de la, eu știu cum am căzut eu, de la funcția aia mare și ajungi nicăieri, o simți foarte tare. Dar atunci când o simți serios. Dar atunci când cazi de la un profit, eu totuși aveam un salariu normal acolo și decent în același timp. Dar când pici de la undeva, de ai 2 miliarde pe lună sau nu știu ce și pici și nu mai ai nimic, la revedere. Nu știu cum îți revii. Sunt mulți oameni din ăștia și am văzut cu toții chiar în Giurgiu astfel de realități. Putem să le găsim. Oameni care și-au pierdut afacerile, oameni care nu numai ei erau de vină. Și criza aia de care vorbeam ceva mai devreme și criza de astăzi, pentru că și astăzi este o criză, dar care nu e văzută, provoacă până la urmă distrugerea mediului de afaceri românesc și aducerea din ce în ce mai mult. Plătim, ai zis mai devreme, am zis eu, plătim gazul mai scump decât italienii, dar italienii ne-l vând nou în România. Curentul electric tot italienii, cehii. Care-i produs de noi. Care-i produs de noi și luat de la noi. Și care, așa cum am văzut și acum, și de ce se nu se face nimic, domnul Muscat? Păi se face. Ce se face? Se privatizează în continuare, după cum vedem, pentru că, iată, după, știi, îmi povestea cineva că s-a plimbat acum cu un tren particular în România și că a fost un preț decent, s-a simțit foarte bine și că la CFR era dublu. Și am zis, domnule, dar cum se poate acolo așa ceva? Iar la utilități nu. Păi la utilități suntem mai ușor de furat, nu-i așa? Că nu ni se iau mulți bani deodată, deși o simțim serios. Și la telefonie și la toate astea. Toate firmele noastre, tot ce am avut statul român a pierdut. Apropo, în Franța
Se spune că sunt... Știi de ce a pierdut? Scuză-mă o secundă. Știi de ce a pierdut? Pentru că, pe de-o parte, s-a vorbit și se vorbește în media despre chestia asta cu șpaga, care uneori se dovedește, uneori nu. Dar părerea mea este că, dincolo de asta, s-a pierdut din cauza incompetenței, domnule. Din cauza faptului că toți oamenii ei care cunoșteau sistemul și care îl ținuseră în picioare, ani de zile au fost dați afară. În locul lor s-au adus oameni de partid, s-au adus politruți, s-au adus tâmpiți și, pe altă parte, încă una, a mai fost chestia asta. Lupta e foarte dură. Sistemul capitalist nu te lasă să crești tu așa ca o floricică și să vină lumea să te miroasă. Nu. Acolo se calcă în picioare. Ori lupți, ori există profesia de asasin economic în Occident. Și, ai citit asasinul? Am citit. Și ai văzut că asta e realitatea. Da? Ei nu vin acolo să planteze flori, plantează ca minerii. Adică, așa cum s-a întâmplat atunci, așa se întâmplă și cu industriile noastre, cu economiile noastre, cu toate lucrurile astea. Și pentru asta ai nevoie de oameni care să fie specialiști în domeniul lor, care să fie patrioți în același timp și să țină la domeniul ăla, să știe despre ce vorbește și să nu vorbească doar ca să vorbească, să bazeze pe fapte și pe știință. Cum reușesc idioții ăștia să ajungă acolo? Să admitem ideea că tu ești un om competent. Să o admitem, da, mulțumesc. Hai să admită. Și eu sunt un idiot. De ce mă angajezi tu pe mine? Păi eu nu te-aș angaja. Nu, păi eu. Da, nu. Deci vorbeam de... Eu știu că tu totdeauna ești un bun răstălmocești cuvinte. Eu vreau să spun păi altceva. Nu, ai spus tu mai devreme. Care sunt niște oameni? Sunt niște oameni care au ajuns la un moment dat deputați, plătind găleți, etc., etc., etc. Și după ce... Îi vedem la televizor acum. Așa. Că după ce au ajuns ei acolo deputați, senatori și ce au mai fost, au început să-și aducă neveste, copii, alea pe lângă ei, consilieri. Ceea ce era ilegal. Dar au făcut-o. Cum a făcut și Varga și l-a angajat pe fisul consilier. Aia așa, care spuneai, mă rog. Tu. Și fiecare dintre ăștia, pe urmă, au mai departe alți oameni pe care îi caută după ei. Iar sistemul de partid din România, de la lipitorul de afișe până la directorul general, se sprijină unul pe altul. Vezi că nu găsești loc de muncă dacă nu ești într-un sistem de ăsta. Vezi că oamenii sunt promovați pe criteriu politic al competenței politice. Mai derutat de tot. Deci, în numirile astea pe care s-au făcut... Știi ce am înțeles eu din tot ce mi-ai spus tu? Nu știu. Păi suntem un popor de idioți. Nu suntem un popor de idioți. Păi dacă idioții ne conduc, noi ce suntem? Noi luați individual, fiecare suntem genial. Dar deci dacă noi avem o problemă cu dacă cu noi ceilalți. Suntem conduși de niște idioți care au distrus tot ce a fost bun în țara asta, fără să încerce să facă nimic. Eu n-am spus că suntem conduși de idioți, am spus că printre ei sunt și idioți. Și idioții ăștia au stricat. Păi, domnule, idioții ăștia, dacă eu constat, eu sunt un om deștept și frumos și... Nu. Aici cred că avem mai multe lucruri. Și unul dintre mai ele... Mai mult sau mai puțin idioți? Mai multe lucruri. Nu, lăsați idioți. Au fost serviciile care au știut ce fac, au verificat, au dat informații care n-au fost luate în seamă de către politicieni o lungă perioadă de timp, da? Pentru că își acoperau propriilor oameni. Este adevărat? Dragul meu. Știm asta, pentru că și tu ai lucrat în presă de atâția ani și ai văzut lucrurile astea. Așa s-a făcut. Deci ne-am în timp ce oamenii dădeau, păi sigur că da. Numai că eu am avut curajul să le trimit pe fetele alea două care au venit să se angajeze la contabilitate, să le trimit la cine le-a trimis la mine. Și mi-am asumat lucrul ăsta cu toate că era foarte greu. Și pentru asta zici la TV și nu ceva. Ești în instituția statului. Așa. Și nu despre asta vreau să spun. Eu vreau să spun cu totul altceva. Vreau să spun că am ajuns la concluzia că țara asta, oricât de bun ai fi tu, te face. Da, stai liniștit, sigur, nu poți să lupți împotriva sistemului, lupți cu el dacă ai curaj, dacă ești bărbat și dacă ești femeie și să știi că sunt destule femei mai bărbate decât bărbații chiar în mediul ăsta al administrației publice. Am scris eu de femeile care ajung în politică, unele dintre ele, care e criteriul de bază? Nu știu aia, dar eu știu că am cunoscut directori de agenții județene de ocupare, spre exemplu, care au luptat pentru instituția lor, pentru ca aia de acolo, la nivel local, să se dezvolte, pentru ca să aibă o bună acoperire și dincolo de asta au luptat pe urmă chiar cu politicienii, cu politicieni puternici, pentru că ba da, au luptat, unii au câștigat, unii au rămas în sistem, unii au pierdut, unii au fost tăvăliți. E o chestiune care ține și de justiție și de curaj. Secret. Te rog. Majoritatea șefilor de la serviciile deconcentrate din Giurgiu
Erau la PNL. Nu neapărat. Te rog să mă ascult și după ce termin, mă cerți sau îmi spui că nu am te dreptat. Rog, da. Da? Se lansează un zvon că vor începe schimbările. Și toți au trecut la alt partid? Dragul meu, eram la partidul ăla, că nu are sens să spun la ce da. Partid, că oamenii sunt suficient de inteligenți ca să înțeleagă care e minunatul la partid. Stăteau la rând, cum stătea pe timpul lui Ceaușescu, la rând la pâine, câte unul cu șepcuța în mână, așteptând să intre la șeful șefilor, știi? Și ăla se le dea unde verde cu adeziuni. Pac! Ești de-al nostru. Măcar dacă erau profesioniști, erau chestii. Dacă rămânea directorul ăla care învățase ceva, dacă știa ceva. Pe mine mă deranjează altceva. Eu nu contest competența celor oameni. Stau o secundă, eu am luptat. Dar gradul de umilire la care sunt supuși datorită politicienilor. A, bun, da, corect. Eu asta vreau să spun. E adevărat. Deci s-a început această politizare a sistemului public în timpul guvernării Năstase. Atunci a început. Și pe urmă și ce au spus? Și pe urmă au continuat-o cum, că fiecare partid și guvern care a venit și-a perfecționat maniera. Știi ce au spus pe urmă? Când a întrebat cineva, zice, doamne, sunt la deconcentrate și a spus că veți face modificări. Că... A, nu, de ce? Dacă oamenii își văd de treabă și își fac asta treaba bine, nu? Bine. Păi da, dar până să-și depună adeziunea vorbea de schimbări. După ce și-au depus ăștia adeziune, n-a mai fost nevoie să-i schimbe. Până la urmă au găsit o soluție să-i țină acolo. A găsit o soluție să-i umilească pe oamenii aia. Asta așa e. Dar oamenii aia nu s-au umilit, eu mi-am dat demisia, da? Pe mine mă cunosc foarte puțin Giurgiuveni, de fapt. Ba da, foarte puțin. Să știi că eu mi-am dat demisia de la direcția de muncă, unde eram director cu examen, nu așa cum zicea tovarășul Gaghi, pe undeva că eu toate astea le-am primit de la partid. Nu, am dat examen și am dat examen național, nu știu. Am dat examen la București, la funcția publică, cu comisie acolo, cu destul de greu a fost, mai ales că veneam după doamna Vasilina Cojucaru, care din punctul meu de vedere chiar era o profesionistă, da, știi? Așa am și așa am perceput-o și așa o percep în continuare. Da. Am dat un examen greu acolo, am intrat și după aia mi-am dat demisia pentru că am avut eu așa o chestie că nu se poate să dăm afară niște oameni doar pentru că ei era ideea să dăm afară toți directorii economii sau directorii adjuncți pentru că au vârsta pensionării, știi? Era aproape de pensionare. De fapt, lucrul ăsta păi nu m-a deranjat tot timpul. Eu n-am fost de acord să dăm afară oamenii buni doar pentru că au ajuns la o vârstă. Dacă se poate să-l mai ții și omul ăla e bun pentru instituția aia, poate da, asta presupune să ai posibilitatea să creezi locuri de muncă și pentru copiii da, aia care da, n-au da, unde să da, ăla era director, nu cei care vin nu pot să fie direct directori. Nu, deci pentru ei trebuie să găsești posturi de referent, de consilier, exact, de inspectori. Exact, se formeze. Și nu numai de asta, și de specialiști și de experți. Pentru că astea trebuiesc întinerite tot timpul aceste corpuri ale funcționarilor publici. Pe de altă parte, sistemul oricum este vetust și mai are o problemă. Oamenii ăștia bătrâni mai au ei tarele lor. Nu îi învață nimic pe alții. Și e absolut util singurul care știe ceva pe domeniul ăla. Ai o problemă. Dar n-am acceptat niciodată chestia asta. Adică dacă tu știi și nu îl înveți pe ălalt, ai dispărut dacă eram șeful lui. Rău. Să știi că în chestiile astea nu eram rău, dar eu cred că aveam principii serioase și sănătoase și poți să vorbești cu cei cu care am lucrat la direcția de asistență socială, la direcția muncii, la și la șomaj, deși aici la Giurgiu eu cu ei n-am avut o relație foarte directă. Drumurile noastre s-au intersectat de foarte multe ori. Așa e. Și așa că nu trebuie să te laude nimeni ca să știu ce activitate ai făcut. Vreau să spun acum, așa că ne apropiem de finalul emisiunii. Iarăși că, dar la modul sincer spun, că mi-aș dori să fac emisiuni din astea cu tine cu riscul că o să ne dea afară pe amândoi, da, fără să am nevoie de alți invitați sau mai ales de oameni politici. Eu chiar respect valorile și fără să încerc să-ți aduc niște logici care n-au... Mi-l aduci degeaba, vorba aia, n-am... Eu chiar cred că tu ai calitatea, în primul rând, de om și, pe urmă, un foarte abil politician. Oameni ca tine, giurgiuvenii, chiar au nevoie. Mulțumesc. Au nevoie și... Hai să-i spunem partea proastă a lucrurilor, e că nu sunteți mediatizați. Am văzut că...
scrie acolo două, trei rânduri, purtătorul de cuvânt, nu știu ce, dar tu în conferințele de presă emiți niște idei. Da, eu pot să vorbesc cu o oră și îi scriu o propoziție. Da, este sunt lucruri extrem de pertinente, lucruri pe care oamenii trebuie să le cunoască și de-aia mă încăpățenez, dar spun numai și prin am înțeles, nu de nimeni. Decât, așa? Da. Ești prietenul meu și am să te aduc în această emisiune atât timp cât o fi eu, cât de des pot. Mulțumesc foarte mult și sper să nu-i plictisim pe telespectatori. Nu, nu pentru că prin întrebările, nu știu de câtă calitate pe care reușesc eu să ți le pun, Giurgiuveni, înțeleg niște adevăruri care altfel ești printre puținii, iartă laud, fii atent, ești printre puținii care au curajul, cu toate că prin, eu știu, partidul din care faci parte, ești în coaliția de guvernare, tu ai curajul să spui că lucrurile merg prost. Păi dacă îți asumi un lucru care o să pățești, dea Dumnezeu să nu pățești cum ai pățit la un simt. Asta e. Eu cred că trebuie să fim cinstiți și să spunem lucrurile pe bune. De asta, de asta aș vrea să identific în Giurgiu ăsta mai mulți oameni, dar nu poți să te clonezi. Nu, mulțumesc, e prea mult. Nu, mi-ar place, sincer îți spun, mi-ar place să întâlnesc oameni de ținuta morală, în primul rând, de care dai dovadă. Pentru că noi ne-am cam săturat așa să fim luat drept de idioți, drept proști și desconsiderați așa de unii oameni care falsă modestie, eu unul cel puțin cred că mulți dintre ei sunt nemți inferiori, din toate punctele de vedere. Să fim puțin optimiști că vine weekendul și să ne gândim că lucrurile trebuie totuși să se schimbe și în bine. Mereu ne gândim la mai bine. Păi dacă eu nu de-aia și zâmbesc tot timpul, chiar dacă mi-e greu, chiar dacă așa, pentru că mi-aduc aminte de domnul Iliescu când eram la primărie, spunea: bă, dar tu de ce râzi într-una și când te duci acolo la televizor nu mai râde așa, că lumea zice că... Eu am scris de râsul tău. Și am spus că râd pentru că eu cred că trebuie să molipsim lumea de bucurie, chiar dacă ești trist, trebuie să te gândești la lucrurile care... Vorba aia, peste un an lucrurile grele de anul ăsta ți se vor părea. Eu am scris că tu poți să zâmbești și când ești la o mormântare. Da, din nefericire, așa e, da. Zâmbești acru, zâmbești amar. Vreau să spun ceva și mi-ai mai luat cu... Da, scuze. Timpul a zburat. Dar tot trebuie să spun lucrul ăsta. Trebuie să spun că astăzi trebuie să îi urăm la mulți ani unei prietene dragi nouă, doamna Laur Mihaela. La mulți ani, multă sănătate. La mulți ani, îi dorim multă sănătate, fericire și să împlinească toate dorințele. Este un om deosebit, un om de o calitate morală extraordinară, care pune înainte interesului personal interesul oamenilor. Asta ține de noblețe sufletească, e ceva extraordinar. Puteai să o chem pe doamna la emisiune, că și eu sărbătoresc ceva astăzi, dar totuși am venit. Astăzi se împlinește 16 ani de când m-am cununat religios cu soția mea. Să vă dați mulțumim frumos. Fericire. Da. Sărutuna, doamna, dacă vă uitați la noi, se vă doresc că... din suflet multă, multă sănătate, fericire și mulți ani împreună. Sunteți o familie minunată. Mulțumim. Doamnelor și domnilor, iată că timpul a zburat, nici nu știu cum. Nu rămâne decât să vă mulțumesc pentru faptul că ne-ați urmărit, rămânem să ne întâlnim vinerea viitoare la ora 21 și până atunci nu-mi rămâne decât să vă spun că vă doresc din suflet multă sănătate, o seară bună vă doresc!